Welcome boys, bine v-am regăsit la un episod din Pompii, hamsterul care se enervează. Bun, hai să-mi pornesc. Fails. Sta să-mi se vadă fața. Da, deci, cei care nu știți, eu sunt o fantomă, cred, care vrea să-l terorizeze pe hamsterul acesta sau ce-o fi. Eu i-am dat numele Pompii. Pompii e cel mai șmecher nume. Am uitat la clornă și a murit Pompii. Da, bun. Acum eu filmasem, dar mi s-a întrerupt. Bun, hai să apăsăm cum ne zice. Prima oară ne-a pus să apăsăm pe asta, pe oculele. Ok, dar trebuie să facem cum arată. Pe tofiș și pe rulotă. Așa putem. El în timp se întâmplă chestii. Și se arde. Nu știam că se arde. Că se întâmplă asta. Și îți bagă capul. Nu știam. Pe bune. Nu. Mă întreb ce e cu tofișul. Șmecher. Mai înainte am filmat tot un episod, dar cu chapter 2 din tot acesta. Chapter 2. Din tot acest joc, dar nu la fel de jocul, altfel de joc. Da, ok. Hai să vedem. S-ar scoada. Și se bagă la. Practic am văzut la max infinit tot. Și cam știu ce se va întâmpla. E cade rulota, sper să-i cadă. Da. Sper să cadă rulota. Așa. Uitați, acolo, într-o parte, e o bară. Nu puteam să vă arăt. Trebuia să... Uite, acolo e o bară. Care de cât îl enervăm. O, puta, pune-mi pe stângă. Ia foc. Hai, ghicesc. Uite, aici o bară care încet scade. Uite, acum e așa. Băi, dar vreau să-i cadă aia, rulota. Vreau. Băi, dar frate, am văzut iară la animația asta. Și stați liniștit, voi posta și jocuri horror. Să nu vă faceți griji. Voi posta în curând, cât de curând, jocuri horror. Deci să fiți la curent cu toate chestiile, că voi posta jocuri horror. Ok, eram concentrat, nu știu la ce. Știu că este un acuraton cu un raton. Dansează și se strică tot. Uite, s-a enervat. Acum mai cade casa. Uite, e nervos. Uite cum îi face bara. Ok, fraților. Exploda jumătate de planetă. Da. Ok. Dar nu se mai aude sunetul. Voi reveni cu sunetul. Am revenit cu sunetul.
Adică n-am făcut cam nimic, doar am oprit și a revenit sunetul. Vreau să le enervez, vreau să câte mai multe ending-uri, adică ending-uri, mai multe dele, câte, cum se enervează el, ce se mai întâmplă. Știu una că vine, acum îi cade, s-a pus ciocolătele și i-a căzut. Uite așa, o pun momentan aici și s-a dus în apă să o recupereze. Aolo. Hai, am văzut-o. Bun. A luat foc aia, i-a luat foc aia. Hai că pun aici. Voi apăsa doar pe rulul tău. Vreau să mă văd în ending și să văd. Aolo, iar ia foc. Dacă e aceeași nervozitate, adică atunci când se enervează, dacă e același, închid video-ul. Dacă nu, mai fac încă una și dacă e aceeași ca celelalte, chiar închid video-ul. Nu vreau să fie ca acel. Cum că n-a luat foc? N-a luat foc. Vreau să-i cadă casă, vreau să-i cadă rulota în apă. Asta e nouă. Eu zic că l-am terorizat destul. Chiar dacă e scurt, l-am terorizat destul. Bun, deci dacă mai vreți episoade, adică următorul episod, dacă mai vreți, apăsați butonul așa de like, subscribe și clopoțelul să nu pierdeți atunci când postez. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!